Salutare, dragilor! Bine ați venit la un nou episod din podcast de cariere, episodul cu numărul 26. Astăzi o avem invitată pe Alina Bogdan, doamnă pe care am cunoscut-o în cadrul unei comunități, comunitatea lui Amos Wisdom Tarot. Îl salut pe această cale și mulțumesc că am avut onoarea să fac parte din comunitatea asta. De asemenea, îi mulțumesc și lui Carmen Stoian din cadrul comunității, pentru că și ea m-a ajutat foarte mult cu acest podcast și intrăm direct în pâine cum ne place nouă. Bună, Alina! Mă bucur să te văd. Bună, Octav, și eu mă bucur să te văd, să te revăd, de fapt, și mulțumesc pentru invitație și pe această cale mulțumesc și eu lui Amos, pentru că așa ne-am cunoscut și am format o comunitate chiar foarte faină. Da, așa este. Uite că rezultatul comunității se vede chiar și aici la podcastul meu și sunt sigur că se va vedea și în alte proiecte. Cu siguranță. Prima întrebare pentru tine, Alina. Sper să nu-mi dai din alea grele. Toate sunt grele și prima e cea mai grea. Cu ce te Ok. ocupi în momentul de față, câți ani ai și ce visai să devii când erai mică? Am 43 de ani astăzi Mulți înainte. și am o companie în care activez în domeniul curieratului astăzi. Dar când eram mică visam să fiu învățătoare. Asta am visat. Și asta am visat și când eram mai mare, nu doar când eram mică. Ok. Ce parcurs educațional ai avut? Mai după școala generală, pe vremea aceea, clar, nu era ca și astăzi, că te repartizează un calculator pentru următoarea etapă din viața ta, ce efectiv părintele îți lua dosarul și te înscria la școala respectivă. Fac parte dintr-o familie cu 5 copii. Tatăl meu este șofer, mama mea a fost secretară și tot pe vremea aia se punea foarte mare preț pe ceea ce știi să faci ca și aptitudini, nu neapărat ce vrei tu să devii când ești mare, pentru că nu te întreba nimeni ce vrei să devii tu când o să fii mare, pe meserii. Și atunci mama mea m-a înscris la o școală profesională de 3 ani de croitorie, în care am fost foarte dezamăgită, pentru că atunci am perceput că mama mea nu credea în capacitatea mea de mai mult, dar n-am avut încotro. Am urmat acea școală profesională de 3 ani, după care m-am căsătorit și după căsătorie am decis să-mi reiau studiile, așa că m-am înscris la un liceu, seral pe vremea aceea, că imediat după căsătorie am și avut primul copil și am făcut activități financiare și comerciale, contabilitate. După care m-am înscris la facultate, am urmat finanțe și bănci, facultatea de economie, finanțe și bănci, 3 ani de zile, în cadrul căruia am făcut concomitent și paralel modulele de psihologie, psihopedagogie, de fapt, de 3 ani de zile. După aia am început a doua universitate în asistență socială, pe care nu am mai finalizat-o. Și acum nu știu din ce motive nu am mai finalizat-o, dar nu am finalizat-o. Am făcut 2 ani și am abandonat. Ok. Au mai fost și alte cursuri sau alte skill-uri pe care le-ai obținut? Nu trebuie să fie neapărat Cursuri. universitare. Da, cursuri am făcut foarte multe și în domenii foarte diferite una de cealaltă. Eu sunt un om care într-o veșnică căutare de mai mult. Cea mai mare temere a mea este cea de plafonare. Și atunci, în perioadele de concediu prenatal și postnatal, în cei 2 ani de zile cu fiecare copil și nu doar atunci, m-am înscris la toate cursurile posibile pe care le-am găsit. De la manager de hotel, de restaurant, babysitter, audit, tot ce s-a putut, bucătar, agenție de turism, tot ce am găsit, toate le-am făcut. Pentru că
Sunt așa un om foarte însătat de cunoaștere. Și în opinia mea, tot timpul spun, nu știu la ce o să-mi folosească și asta, dar probabil că undeva, cândva îmi va folosi. Adică așa îmi spun eu mie. Și în ziua de astăzi fac cursuri. Deci fac cursuri de mai bine de 20 de ani. Și eu tot spun că mă perfecționez. Dar le schimb. Putem spune că ai o meserie în a absolvi cursuri. Da, da, chiar am. Acum câteva săptămâni am fost abordată de o cunoștință pentru a fi formator, să predau cursuri. Și mi-a spus, ok, bine, și uitasem că făcusem și cursul de formator și am zis, da, cred că l-am de vreo 15-20 de ani. Și a zis, ți-ar place să predai? Și am zis, păi, oarecum se leagă cu visul meu din copilărie? Și zic, sigur că da. Și a zis, ok, trimite-mi diplomele să văd cam unde te-aș putea încadra. Și a zis, Alina, vezi că mi s-a blocat WhatsApp-ul. La câte diplome mi-ai trimis și nu știu exact de unde să le culeg pentru că, sau cum să le organizez, pentru că sunt total opuse, adică diferite între ele, n-au nicio legătură. Dar nu mi-ar fi plăcut să fiu contabilă, pentru că nu sunt genul de om să stau închisă într-un birou. Asta nu mi-ar fi plăcut niciodată. Da, cumva meseria de antreprenor pe care o practici acum totuși necesită destul de mult timp sta la birou, dar Uh, Nu este, nu este o muncă din care să te plictisești. Da, poți să te plafonezi, asta mai mult din punct de vedere al oamenilor cu care lucrezi, ca și echipă. Acolo poți să te plafonezi în ideea în care sunt unii cu studii liceale, alții cu studii universitare, dar nici o zi nu este la fel. Mie asta îmi place în curierat, de asta am mers în curierat. Nici una din zile nu se aseamănă. Pentru că în fiecare zi întâlnești alți oameni sau și dacă sunt aceiași oameni, o parte din ei, în fiecare zi vin într-o altă energie, știi? Și atunci nu ai cum să te plictisești. La început, când eu m-am îndreptat către domeniul ăsta, venisem cu totul și cu totul alt domeniu, lucrasem în Horeca 4 ani de zile și acolo am zis gata, stop, pentru că obosisem, știi, în Horeca e așa, nu există Paște, Crăciun, sărbători, weekenduri libere, vacanță când vrei tu. Și nici după aia am zis Revelionul se face la nu, două nu, nu, nu. săptămâni după, da. Da, adică eram veșnic la muncă, îmi reproșau copiii, luni de zile, în fiecare zi când ajungeam acasă, copiii mă întrebau, ți-ai dat demisia azi? Ți-ai dat demisia azi? Cu noi când mai petreci? Adică eu, ca să petrec sărbătorile cu copiii, efectiv îi duceam cu mine la hotel, știi? Ok, hai că am făcut o masă pentru noi, când îmi termin programul stau și eu cu voi, dar între timp voi vă bucurați de programul care îi aici. Și ziceau, dar nu-i corect. Așa, și când m-am dus prima dată în curierat, efectiv m-a fascinat. Bine, impactul a fost foarte brutal, aș putea să spun. Când am văzut depozitul, când am văzut atâția oameni, când am văzut atâtea colete, praf, cald, sunt niște condiții nu foarte, adică nu poți să mergi la cămășuțe și la fustiță sau pe tocuri. E totuși un depozit. Dar m-a fascinat povestea din spatele coletului. Pentru că foarte, foarte multă lume habar nu au câți oameni sunt angrenați ca acel colet să ajungă la ușa ta. Da. E o muncă colosală în spate. Câte tiruri, câți oameni, câte conexiuni, câtă muncă, Sisteme, câte sisteme. logistică. Da, adică e foarte, foarte complex domeniul și oamenii nu știu, dar pe mine asta m-a fascinat. E atât de ușor să dai un click și să aștepți coletul să-ți vină la ușă, fără să conștientizezi o secundă oare cum a ajuns coletul ăsta, nu știu, din China sau din America sau nu știu unde până la mine. În 3 zile, într-o săptămână, Da, în 2, în 3, în da, da, 5. da. Și curierii în general și toți oamenii, ca șoferii, deci toți cei care sunt angrenați în munca asta,
Noi toți conștientizăm munca din spate. Uh, E obositoare uneori, e chiar foarte obositoare. Asta și pentru noi cei din spate, adică pentru logistică, team leaderi, știi, pe partea organizațională, dar și pentru băieții care efectiv ies pe teren, ies pe rută. Întâlnești tot felul de oameni, întâlnești tot felul de energii. Am avut băieți care erau amenințați de client, știi, sunt valori, adică sunt colete care valorează mii de lei. E foarte multă grijă, e foarte mare responsabilitate. Care a fost parcursul tău profesional? Că ne-ai vorbit un pic despre jobul actual și cel trecut, dar dacă ai putea să ne spui toate joburile, eventual și în ordine, ar fi super. Oh. Cele mai importante, măcar, cele care au Oh. rămas așa în memoria ta, ca fiind interesante, demne de povestit. Da, păi interesante sunt toate, pentru că fiind în domenii diferite, din toate am învățat câte ceva. Unul care mi s-a părut după aia, pentru că atunci eram mai tânără și nu am conștientizat, mi s-a părut un pic așa periculos după ce am plecat din jobul respectiv, de la jobul respectiv, a fost, am activat o perioadă în domeniul colectarea materialelor feroase și neferoase. Și acolo am învățat, cred că, curajul în locul ăla de muncă, pentru că, na, știm ce categorie de oameni se ocupă cu acest tip de job, dacă putem să-i spunem așa. Business chiar. Aveam, da, chiar business, da, și chiar un business ok, cel puțin pe vremea aia, acum nici nu mai știu nimic despre domeniul respectiv, dar era așa oarecum palpitant în același timp, pentru că nu știi niciodată peste ce oameni dai, știi, sau ce oameni îți vin la depozit și eram singura femeie. Toată lumea mă întreba, inclusiv mama mea, se ruga de managerul de pe vremea respectivă să mă dea afară, că am doi copii de crescut și așa mai departe. Și până la urmă am renunțat pentru că am zis ok, nu este totuși de mine. Mi s-a părut mai degrabă un job mai potrivit pentru un bărbat ca și energie. Și după ce am plecat eu, într-adevăr, am angajat un bărbat. El a fost unul din joburile care mi-au rămas așa pentru că era foarte palpitant pentru mine, ca și pericol, ca și, știi? După aia am lucrat în asistență socială, tot așa vreo 4 ani, asta până înainte de pandemie, cred. Și acolo a fost foarte provocator pentru că eram șef serviciu asistență socială în cadrul unei asociații caritabile de aici, de la noi. Și acolo am ajuns la o concluzie. Poți lua omul din stradă, dar nu poți să scoți strada din om. Acolo am rămas, m-a marcat foarte, foarte tare cazurile de violență domestică, în care 99% dintre victime se întorc la agresori. Sindromul Stockholm, da. Da. Și nu asta m-a marcat cel mai tare, faptul că ele se întorc, ce m-a marcat că nimeni nu ține cont de dorința copiilor de la mijloc. Cu toate că am lucrat cu oamenii străzii, În ce am lucrat sens? cu Poți să povestesc detaliezi? imediat, da. Am avut așa câteva departamente de care eram responsabilă, oamenii străzii, cu care făceam activități, cred că de 3 ori pe săptămână. Aveam o locație unde mergeam și făceam efectiv activități, dar de tot felul. Adică să-i țin ocupați să nu stea pe străzi, știi? Și asta în special iarna, dar și vara făceam la fel. Unde le pregăteam o masă, ne jucam, învățam să coasem, să citim, să-i tund, să înțelegi deci de toate. Am avut comunitățile de romi unde făceam alfabetizare atât cu copiii cât și cu adulții. Și am avut departamentul de violență domestică și m-a marcat foarte tare unul din cazuri și atunci am renunțat, că am zis că nu pot. A fost un caz în care o mămică, cred că cu 4 copii,
relativ mici, mi-a cerut ajutorul, de fapt nu mie direct, ci unei cunoștințe de-a mele care m-a sunat și mi-a spus, uite, te duci în zona X, acolo este o mămică care fuge de partenerul ei de viață pentru că este abuzată. Și m-am dus în locația respectivă, nu o să uit niciodată cazul ăsta, a fost în preajma Crăciunului. M-am dus în locația respectivă, într-adevăr am găsit-o pe mamă cu 3 din cei 4 copii, nu, cu toți 4 copii, doar că primul copil era relativ mărișor și a zis că rămâne cu bunicii, în niște condiții inumane, efectiv. Locuiau ea cu 4 copii și părinții, deci 7 persoane într-o cameră de 2x3, un singur pat, fără apă, fără curent, doar cu beton pe jos și foarte multe lucruri adunate. Și în seara respectivă mi-am anunțat managerul și i-am zis, uite, am un caz destul de sever, în preajma Crăciunului, trebuie să-i luăm de aici azi. Am mobilizat câteva mașini, au venit, am luat mămica, am luat copiii, din depozit deja pregătise toate cele necesare, știi, pampers-uri, haine, alimente, tot ce era nevoie pentru următoarea perioadă pentru familia respectivă. Aveam o casă de siguranță unde le duceam pe victime. I-am dus în locație. Copiii, când au văzut casa imensă și au văzut curent și au văzut dușul, adică au văzut apa, s-au pus efectiv așa pe jos și se învârteau ca și Elicea de la elicopter, știi? Și râdeau, se bucurau, adică erau super, super fericiți copiii că au niște condiții, altfel de condiții decât cele cu care erau obișnuiți. Între sărbători, bineînțeles că noi am închis, am oprit lucru. Paza de la casa de siguranță m-a sunat și m-a anunțat că, Alina, vezi că am chemat ambulanța pentru că unul din copilași avea temperatură foarte mare și am zis foarte bine, trimite ambulanța să vină spre Oradea, că eu mă duc direct la spital să-i aștept aici. Așa am și făcut, m-am dus în seara respectivă la spital, i-am așteptat, le-am dus mâncare gătită, că ajungând seara am zis că sigur nu mai primesc mâncare în spital, cu toate cele necesare, cu haine, cu pantofi, cu așa. Am vorbit cu medici, cu asistentele, de fapt, din seara respectivă și am spus, uite, vezi care e situația, pentru că aveam o legătură și o conexiune foarte bună cu asistenții din spitale. Uite care e situația în cazul în care vine domnul, tata copiilor și respectiv partenerul ei, știi, să protejăm mama și copilul. Dar mămica ce a făcut? Mămica a făcut rost de un telefon și l-a sunat pe tata copiilor, pe partenerul ei. Și a venit la spital și a încercat să ia copiii și să o ducă și pe ea. Totuși copiii, până la urmă 2 copii, pentru că ea când a plecat cu ambulanța au luat 2 din cei 3 care rămăsese la noi. Băiețelul de 8 ani a rămas în casa noastră. Ea au plecat cu ambulanța cu 2 dintre cei mai mici pentru că aveau pneumonie. Au stat câteva zile în care mergeam în fiecare zi, țineam legătura în fiecare zi cu asistenta de pe tură din spital. Și nu știu dacă, nu mi-aduc aminte exact dacă au prins sau nu au prins revelionul, cert este că l-a resunat pe tata copiilor și au plecat din spital pe semnătură cu cei 2 copii. Erau încă bolnavi? Da, erau cu tratament, dar au primit tratament acasă, bănești. Deci nu asta era neapărat problema. Problema a fost că îl lăsase în urmă pe cel de 8, știi? Și până la urmă, după câte m-a anunțat spitalul că au plecat, nu știam exact unde au plecat, pentru că eu o luasem pe ea și pe copii de la bunicii, deci de la părinții ei, nu știam exact unde stă partenerul ei, știam doar că în vreun sat de aici din împrejurim. M-a sunat bunica și să-mi spună că mama cere să îi duc copilul care l-a lăsat la centru. Am fost foarte dezamăgită așa, ok, că tu vrei să pleci, du-te. Da, lasă copiii sau nu știu ce era în capul meu în momentul respectiv. Am spus, de ce nu lași copiii îi creștem noi, adică îi ducem la școală, îi înscriem, avem grijă de ei, au condiții foarte bune.
rămâi și tu până te pui pe picioare, îți găsim un loc de muncă, te ajutăm să faci acte, că majoritatea nu au acte, adică nu au buletin, adică chiar ofeream foarte, foarte multe servicii ca să ajutăm victimele de genul ăsta. Dar nu au vrut să-i duc copilul și m-am dus la casa de siguranță și i-am spus copilului de 8 ani, uite care e situația, mama ta s-a întors la partenerul ei și sunt obligată să te duc și pe tine, că nu te pot ține, adică împotriva, știi, voinței mamei tale. Deci copilul ăla, gândește, casa de siguranță era la câțiva zeci de kilometri de oraș. Copilul ăla de acasă s-a pus în genunchi și plângea și zicea, tanti, vă rog să nu mă duceți înapoi, dar vă rog să nu mă duceți înapoi, eu nu vreau să plec de aici. Pe drum, copilul plângea într-una și se ruga de mine să fac ceva și avea mâinile legate pentru că n-am putut să fac nimic. Nu mai știu nimic despre ei de atunci, pe bunica lor o mai văd uneori, dar acolo s-a rupt ceva din mine, știi? Dar exact ce spuneai tu adineauri, sindromul Stockholm, doar că la mijloc sunt copiii și oarecum suntem, și dacă noi în domeniile astea sau în domeniul ăsta trebuie să fim destul de tari pe poziții ca și emoțional, da? Dar cazul ăsta m-a terminat. Deci am fost atât de supărată de neputința mea, nu neapărat de decizia mamei, ci efectiv de neputința mea și de copilul ăla care, așa a fost. Asta a fost în asistența socială. Da, un caz super emoțional și trist în același timp. Trist și care se întâmplă. Din păcate se întâmplă. Și se întâmplă și nici nu pot să acuz statul, că nu pot să acuz pe nimeni, că eu nu cred că statul le obligă să stea în violență domestică. Statul cred că susține mai degrabă ca părinții copiii să locuiască cu părinții lor, ceea ce mi se pare perfect normal. Dar tu ca și mamă, dacă vezi că nu este sănătos mediul în care tu ești cu copiii și înțeleg cazurile care nu au altă opțiune, dar cazul ăsta chiar avea. Deci această mamă chiar avea o altă opțiune și totuși a ales ce a fost mai bine probabil pentru ea decât ce ar fi fost mai bine pentru copii. N-avem ce face, viața merge mai departe și ne adaptăm, efectiv. Da, da, despre asta e vorba de fapt. Mhm. Un alt job care ți-a rămas în minte, Uh, Alina? În Horeca mi-a plăcut tare mult. S-au mai schimbat treburile în pandemie, dar a fost o... Mie îmi place să socializez cu oamenii. Uh, îmi place inclusiv când vin cu, știi, cu o atitudine din asta, ori de superioritate, ori vin nervoși sau au anumite nemulțumiri, dar eu consider că eu, Alina, am capacitatea aia de a schimba un pic energia oamenilor, știi? Adică dacă văd că omul vine supărat și îi nemulțumit, nu știu, că nu i s-a făcut patul cum trebuie sau apa e prea rece în piscină, așa cu un zâmbet, cu o energie mai bună, cu mai înțelegători, adică trebuie să pornim de la să mă uit la cauză, să nu mă uit la efect. Știi, și atunci mă uit la cauză și mă gândesc, mă pun în situația clientului, ok, omul ăsta a plătit niște bani, să se relaxeze, adică după un an de muncă. Și asta, din nou, aici vreau să fac o paranteză. Discutam zilele trecute cu niște amici și mi se pare foarte trist. Muncim un an de zile să ne permitem o săptămână de concediu. Deci asta mi se pare foarte trist. Așa. Și clientul vine, știi, își adună și el și își drămuiește acolo bănuții să plece într-un concediu, să se relaxeze și întâmpină anumite chestiuni care nu-i plac. Am avut clienți care s-au cazat în perioada în care se făceau lucrări în stațiunea respectivă sau noi renovam piscina. Nu că nu am fi anunțat noi asta pe toate site-urile, dar știi tu, creează un disconfort. Bă, n-am piscină când vreau eu, în exterior o am doar pe aia din interior, ba că muncitorii fac gălăgie că trebuie să spargă nu știu ce.
Dar ți-am zis, foarte multe, adică n-am avut weekenduri niciodată. Dar îmi plăcea să organizez. Organizam de la, nu știu, zile de naștere, la cununii, botezuri, majorate, tot felul, care și stăteam acolo, adică dacă aveam un grup care, tabere de copii foarte multe, team building-uri, reîntâlniri, știi tu, de 30 de ani, de 40 de ani, să văd tot felul de generații și cum se adaptează cei tineri, cei mai în vârstă, când erau împreună și tineri și oameni mai în vârstă, știi, să le văd energia, să văd, știi, cum se combină efectiv interconexiunea umană. Și după care, da, curieratul. La început am fost angajata lor. Cred că un an de zile am fost angajata lor și după aia managerul meu de stație, am un manager extraordinar de foarte cool, omul. Și eu mă tot plângeam, bă, sunt prea puțin bani pentru ce muncă fac, bă, sunt prea puțin bani pentru câtă muncă fac, pentru ce efort depun și chiar îmi dau silința și în acest job. Nu-mi place să plece clientul nemulțumit, știi? Și când vine clientul și îmi zice, am un colet la dumneavoastră și eu mă uit în sistem și văd că coletul abia a ajuns, nu știu, în depozit, adică încă este în tir și, na, mulți din ei și spun, urmează să plec, mai ales vinerea, știi? Urmează să plec din oraș și am nevoie de colet astăzi. Și atunci mi-e așa un pic greu să le spun că nu se poate până luni. Și atunci dau toată silința să caut, să găsesc. Efectiv, avem 20.000 de colete în depozit pe zi, de exemplu. Dar eu știu exact în care tirâi, știi? Și atunci îi rog pe băieți, ajutați-mă și pe mine să-mi descărcați tirul ăsta mai repede sau să-mi scoateți cuștile afară, să putem, adică și așa îți faci relații, cum le zicem noi, nu pile, ce relații, adică conexiunea ta cu clientul respectiv deja se schimbă în momentul în care tu l-ai ajutat. Chiar îmi aduc aminte de un caz, era în 31 decembrie anul trecut și a venit mulți clienți, dar printre care un domn care a spus, doamnă, dacă nu mă ajutați, eu nu mai pot să fac revelionul, pentru că, știi, la restaurante se face revelionul, așa la ei, și nu li se potrivea cortul. Era vorba despre un cort. Și cortul, zice, pe care l-am comandat prima dată, nu e prea mic și am comandat altul mai mare și dacă nu montez astăzi, eu pierd foarte mulți clienți, pentru că, și nemulțumiri că oamenii și-au plătit locurile, știi? Și am zis, domnule, dar știți că, cortul e mare, a ajuns azi, ăsta ar trebui să fie livrat abia nu știu când, în 3 ianuarie, pentru că așa vin coletele care vin în 31. Și a spus, doamnă, dacă nu mă ajutați să, clachez, pentru că sunteți singura mea speranță. Și am zis, ok, hai să văd ce pot eu să fac. Și eu așa îmi încep dimineața de foarte multă vreme. Cum pot eu să servesc Universului astăzi? Știi? Și am zis, hai să văd ce pot eu să fac în privința acestui client, să-l ajut. Și într-adevăr am depistat foarte repede cortul în depozit, pentru că era un cort imens. L-am depistat foarte repede și vizual. Am rugat doi băieți, zic, ajutați-mă să-l scot, pentru că clientul are nevoie de el. I l-am livrat clientului. Clientul a plecat mulțumit, dar după vreo, nu știu să zic așa, o lună, am primit un mesaj de la clientul respectiv cu mulțumirile de rigoare încă o dată pentru faptul că l-am ajutat și ei au putut să-și facă programul pe care și-l făcuse și m-au cadorisit cu o cină la ei pe lac. Și mi s-a părut foarte drăguț. Bineînțeles, noi nu facem asta ca să primim ceva, pentru că asta este jobul nostru, dar vine așa ca și un bonus, știi? Adică e ca și un bumerang. Bine faci, bine găsești. Alina, În rest, cum ai... în rest am avut și joburi din astea ocazionale, joburi de vară. Când eram între două joburi, nu-mi place să stau. Adică nu sunt genul de om care stau și văd eu ce vine. Întotdeauna universul mi-a adus în cale oportunități de care eu zic că profit. Adică făceam și joburi de vară. Mergeam și la restaurante,
și babysitting, de toate am făcut. Cum ai ajuns să lucrezi în domeniul curieratului? Terminasem cu Horeca și terminasem undeva la începutul verii, când am zis gata, nu mai pot, pentru că știam ce mă așteaptă acasă din partea copiilor. Și am zis ok, acum vedem ce urmează. Nu-mi fac planuri niciodată, mie îmi place să iau tot așa, cum vine. Eu nu mă gândesc la mâine, eu mă bucur de azi, mâine vedem ce-o fi. Și fiind la începutul vacanței, adică undeva la începutul, în iunie undeva, cum am zis și adineauri, făceam 2 joburi, dar din astea sezoniere. Eram ospătară la un restaurant la care era managerul unul dintre prietenii mei și o să uita, am nevoie de om ca și backup. Seara, în general, pentru că atunci se aglomerează. Dacă pot să vii vara asta, și am zis, da, de ce nu? Și concomitent aveam 2 copii în babysitting, tata era plecat afară și mama lucra la o, cred că brutărie, patiserie și avea program foarte devreme. Cred că pleca la vreo 5:30, 6 de acasă și aveau 2 copii mici de grădiniță, unul de creșă și unul de grădiniță. Și tot așa, printr-o altă cunoștință, uite, zice, eu am nevoie de ajutorul tău dimineața de la 6 fără 10 și până îi duci la grădiniță, adică până pe la vreo 8:30. Zice, după amiaza eu termin la 3 și iau eu. Și atunci asta am făcut, o vară. După aia am văzut un anunț. Am căutau Ship and Go Advisor, adică un fel de team leader peste departamentul Ship and Go, dar nu e doar departamentul Ship and Go, sunt 4 departamente în gestiunea ta. Și m-am dus la interviu. Ți-am spus, managerul meu este un om foarte cool, foarte smart, foarte săritor, e și tânăr, are o energie foarte bună, dar nu vreau să fac niciun fel de aluzie că e tânăr, ci doar că e așa, e foarte open mind. E tânăr la Și minte. m-am dus, e tânăr la minte, da. Și m-am dus la interviu, am discutat ce am discutat și el a zis la finalul interviului că mai trebuie să văd câteva persoane care și-au depus CV-ul și m-am uitat așa la el foarte zâmbăreață și am zis, tu cu mine semnezi contractul. Adică am fost așa de sigură că eu voi primi acest job pentru că am simțit efectiv energia, știi? Am zis, eu sunt sigură că ne înțelege foarte bine, deși este mult mai tânăr decât mine. Consider că avem oarecum aceleași principii și viziune și zic, sunt sigură că cu mine vei semna. El a zâmbit și a zis, ok, vedem. Și la 2 zile, într-adevăr, m-a sunat și așa am primit, așa am luat jobul ăsta. Dar ți-am spus, când am intrat prima dată în depozit să mă duc la interviu și vroiam o schimbare. Așa cum am spus la începutul acestui podcast, cea mai mare temere a mea este de plafonare. Și atunci un domeniu nou, total opus de ceea ce făcusem eu înainte, în care efectiv trebuie să o iei de la zero, pentru că nu cunoști nimic. Eu cunosc doar când vine mașina, știi, curierul și îmi lasă coletul la ușă. Eu am luat-o ca și pe o provocare. Și aici nu mă refer neapărat la vârstă, că lumea zice, la 40 de ani schimbi. Da, aș schimba și la 60. Pentru mine vârsta este doar o cifră. E chestia cum simt eu ca și minte și ca și suflet. Și atunci o iau ca și pe o provocare. Alina, poți să faci tu chestia asta? Păi hai să văd, că dacă nu o testez, n-am de unde să știu dacă o pot sau nu o pot. Și așa am ajuns în domeniul acesta al curieratului. Am stat 1 an de zile angajată lor și după aia tot managerul meu de stație a zis, uite Alina, ai oportunitatea să devii subcontractor, știi? Să devii tu antreprenoare, să-ți deschizi tu firma ta și să-ți angajezi oameni. Și am zis, păi nu e o idee rea și aș câștiga ceva mai bine. Și atunci asta am și făcut. Am plecat de la ei, mi-am dat demisia din funcția pe care o aveam la ei și eram între joburi, adică n-aveam nimic. Și stau și în ziua de astăzi și mă întreb, păi, eu am deschis firma când n-aveam job, n-aveam bani, n-aveam nimic stabil, aveam doar casă și atât. Și dorință, știi? Dar am deschis firma și au lucrat universul pentru mine, cum de altfel lucrează întotdeauna.
am avut, nu știu, așa ori veni și banii, știi, să plătești acele taxe, să poți să deschizi compania. S-au mișcat destul de repede lucrurile, prin cunoștințe mi-au recomandat o contabilă extraordinară. Ea m-a îndrumat, mi-a zis ce și cum, pe unde să mă duc, ce să fac. Deci tot o mers strună. Și m-am întors ca și subcontractor, ca și antreprenoare. Și acum am, nu știu, 5-6 angajați pe care îi coordonez, de care răspund, pe care îi instruiesc. Acum chiar am 2 angajați noi, am puține emoții. Este prima dată când angajez un băiat în departamentul Ship and Go, adică în relaționarea directă cu clientul. O provocare, să vedem ce iese. Nu pot să nu observ faptul că managerii tăi ți-au spus, Alina, e timpul să-ți faci propriul tău business în contextul în care ei pierdeau un angajat de valoare din ce ne povestești. Mai rar asemenea manager. Ei nu au pierdut ei nu au pierdut un angajat. Ei au câștigat un subcontractor. Ei nu așa privesc lucrurile. Deci eu ca și angajat pot să fac munca a unui singur om. Ca și subcontractor am oameni în poziții cheie, de care răspund, pe care instruiesc. Și având în vedere că managerul meu deja mă cunoaște, știe că sunt un om devotat, loial, care, știi, susțin oarecum viziunea lor de a evolua ca și parte de curierat, au zis, Alina, trebuie să te țin cât mai mult aici. Și atunci, cum am fost eu instruită de către el, de către managerul meu, eu așa îmi instruiesc mai departe oamenii, pentru că eu am văzut care e tiparul de care ei au nevoie, știi? Și atunci ei n-au pierdut un angajat. Ei au câștigat un subcontractor de nădejde. Și acum Ok, pot să acopăr mai multe arii din domeniul ăsta. ok, acum am înțeles mai bine. Uh-huh. Practic, a făcut ceea ce fac și corporațiile cu angajații foarte buni. Le oferă acțiuni chiar în cadrul Da, companiei, da, tocmai ca să-i țină acolo și să-i motiveze să tragă și mai tare. Așa a fost și în cazul tău. Asta a fost exact, forma lor exact. de a te ține aproape și de a te motiva. Acum are mult mai mult sens. Da, da, da. Și nu doar atât, ce uh, compania cu care eu am semnat contractul ăsta de colaborare are 44 de stații în țară, cel puțin 44, și oriunde a fost nevoie, eu am plecat în toate. Știi, se cere, mutăm depozitul, nu avem angajați, trebuie instruiți. Managerul meu nici nu trebuia să mai spună, îmi zicea, mâine pleci la Ploiești? Da. Săptămâna viitoare pleci la Târgu Mureș? Desigur. Pleci nu știu unde? Așa am câștigat experiența. Știi? Deci, chiar îmi place ceea ce fac. Bine, nu întotdeauna îmi plac condițiile, dar îmi place ceea ce fac și îmi place chestia asta cu oamenii. Îmi place să comunic cu oamenii. Evident că fiecare job are și sacrificiile necesare Da, și da, e uh, adevărat. o parte de suferință, n-ai cum să o eviți, dar dacă o contrabalancezi cu bucuria a ceea ce îți place să faci din jobul tău, Asta e. cam așa văd și eu lucrurile. Adică dacă ai mai multă bucurie atunci când rezolvi ceva ce îți aduce Exact, plăcere, ești exact. dispus să înduri și sacrificiile necesare. Da, așa e. Alina, schimbăm un pic nota, pentru Da. că tu nu ne-ai vorbit despre numerologie și Theta Healing. Tu te mai ocupi și cu chestia asta pentru că în 20 de ani ai învățat și skill-uri mai puțin materiale, să spunem așa. Ai învățat Da, zona asta mai abstractă a lucrurilor și a universului ce ne înconjoară. așa Și e. următoarea întrebare sună cam așa. Cum ai trecut de la o zonă atât de pragmatică, precum joburile pe care mi le-ai povestit până acum, uh, la o, să zic, componentă atât de abstractă precum numerologia sau Theta Healing? Cum le îmbini? Cum le găsești sincronicitatea? Cum le găsești dansul dintre jobul ăsta material cu zona asta mai Spirituală. spirituală? Da, Da, ezoterică oarecum. exact. Da, să știi că schimbarea a fost exact invers. Și nu am trecut de la
pragmatism la spiritualitate, ce a fost exact invers. După ce m-am căsătorit în anul 2002, eu în 2003 am născut primul copil și înainte de a-l naște am început să studiez psihologie autodidact. Mi-am cumpărat N cărți de psihologie, în special psihologia copilului, și am studiat-o autodidact pentru mine. Am vrut să fiu și îmi doresc în continuare să fiu o mamă cool, cum zic tinerii din ziua de azi, adică să fiu și empatică, dar și impunătoare în același timp, adică să-mi cresc copiii în așa manieră încât nu că să se deosebească de ceilalți, ci efectiv să se vadă buna creșterea lor, știi? Cei 7 ani de acasă. Pentru mine asta a fost important. Și am vrut ca să-mi învăț copiii să fie liberi, să decidă singur. Nu, din experiența cu părinții mei, ce am menționat atunci când m-ai întrebat despre studiile mele, ți-am spus că am rămas foarte, foarte dezamăgită de mama mea când ea a considerat că eu n-aș putea mai mult decât o școală profesională. Asta m-a durut și am purtat cu mine, știi? Durerea asta foarte mulți ani. Și spuneam mamei mele că am pierdut 3 ani din viața mea mergând la liceul la care, școala aia profesională, care n-avea oricum nici în clinici, nici în mânecă, nu cost un nasture, adică, înțelegi? Și copil fiind, mi-am spus, eu nu o să fac niciodată chestia asta cu copiii mei. Și de aici a început drumul meu către cunoaștere, către dorința de a studia, către dorința de a ști mai mult. Și așa am început să studiez psihologia și cred că am studiat-o vreo 12 ani de zile. Și cu primul copil și am continuat și cu al doilea și am continuat și cu al treilea. În 2018 îl urmăream foarte mult pe numerologul Andrei Mirea. Foarte mult, adică cu un an înainte. Și efectiv mă intriga chestia că, băi, de unde știe omul ăsta atâtea? Mă, dar cum poate să fie așa doxă omul ăsta? De unde are omul ăsta atâta informație? De ce el știe și eu nu știu? Asta era undeva în 2018. Și în 2019 am văzut o postare de-a lui în care menționa faptul că urmează primul curs de numerolog. Și am zis, wow, asta e pentru mine, clar. I-am scris lui Andrei, bine, din 2019, încă vorbim și în ziua de azi. M-am înscris la primul lui curs, după aia la al doilea, după aia la al treilea, după aia la toate care au venit. Și așa am început să studiez numerologia. În cadrul cursului de numerologie studiez și tarologia, cărțile de tarot. Combinate cu numerologia, da. Da, pentru că sunt cele 22 de arcane majore și după aia arcana minoră, care au câte un număr. Da, toate au câte un număr. Mai puțin o carte anume. Da, e adevărat. Și așa am început eu să privesc cu alți ochi informația. Și de la Anatol Basarab, cred că de la Anatol Basarab, că ulterior am studiat și cu Anatol Basarab, am luat chestia asta, mi-a rămas în cap. Cel mai important om din societate este omul informat. Omul care are informația. Nu neapărat ăla care are banii, ci ăla care are informație. Da. Ăla care știe ce are de făcut, știi? Așa este. Și așa am început să studiez numerologia și tarologia într-o mică parte a cursului cu Andrei Mirea. Am continuat pentru că e un domeniu foarte, foarte vast. Și chestia că se interconectează cu astrologia, cu toate, adică are ceva din toate. Adică toate mi se par că sunt în aceeași oală, doar că oarecum pe domenii diferite. Dar toate se interconectează între ele. Eu mereu zic că toate ajung la același rezultat. E exact ca un drum. Vreau să ajung la Ploiești, pot să merg pe autostradă, pot să merg pe DN1, pot să merg pe la Buzău, pot să merg pe la Pitești, pot să merg pe la Craiova. Sunt alte drumuri, dar tot la Ploiești ajung în final. Da, e adevărat. Și aici, ca și o paranteză, aș zice că, da, este important să ajungi la Ploiești, dar eu am învățat pe parcursul vieții
că e importantă și călătoria, nu doar destinația. Știi? Călătoria este 99% din timp. Da, exact. Adică ce văd eu pe drum până la Ploiești, indiferent pe care parte mă duc, știi? Ce văd, ce îmi place, ce nu-mi place, ce emoții simt, ce nu simt, știi? Eu ador chestia asta cu, băi, să mă bucur de călătorie până ajung la destinație. E chiar mai important decât destinația. Da, da, da. Așa, și studiind numerologia și tarologia în acest curs cu Andrei Mirea, tot așa, înainte cu vreun an de zile, îl urmăream deja pe Amos. Mi se părea fascinant. Eu, studiind doar cât am studiat în numerologie, mi-am cumpărat și eu, bineînțeles, un set de cărți de tarot și mă jucam cu ele, să văd cum le simt eu, ce îmi spune mie fiecare carte, ce îmi transmite, ce emoții și așa mai departe. Dar am vrut să perfecționez chestia asta. Și așa l-am întâlnit pe Amos și pe voi, când a făcut primul curs de perfecționare, cel puțin cu grupa noastră. Și așa am aprofundat, am început să achiziționez mult mai multe tipuri de cărți. Îmi place foarte mult Lenormandu și toate oracolele, știi, care vin, astea sunt adiacentele, odată cu tarotul. Cam așa am început eu să studiez. După ce am finalizat cursurile toate cu Andrei Mirea, am vrut să-mi reîmprospătez, trecuse deja câțiva ani buni, am vrut să-mi reîmprospătez numerologia pentru că o să-ți spun imediat și de ce. Și așa m-am înscris la un alt curs de-a lui Anatol Basarab, în care am zis ok să-mi dau un refresh și eventual, știi, să văd ce se mai schimbat sau ce se mai adaugă sau cum aș putea să fac în alt mod, în alt stil, pentru că Andrei Mirea, fiecare dintre noi, știi, predăm într-un alt mod. Și așa studiez încă în continuare. Acum sunt membru în Asociația Numerologilor din România de câteva luni. O fac mai degrabă ca și hobby, atât numerologia cât și tarologia, pentru că, și aici e paranteza pe care am vrut să o fac mai devreme, lumea încă, cel puțin asta este în opinia mea, oamenii încă îs așa ca și într-o cumpănă, știi? Între alb și negru. Încă nu cunosc zona de gri. Și cred eu că se tem. Mulți oameni se tem. Și li se pare nu neapărat rău, ci faptul că cărțile, de exemplu, sau dintr-o ședință de analiză și interpretare numerologică ar putea să scoată la suprafață lucruri pe care ei le știu, doar că nu le conștientizează încă despre ei înșiși sau despre cei din jurul lor. Și atunci nu pot să spun în acest moment că numerologia sau tarologia sau Theta Healing-ul ar putea să fie pentru mine, acum, în acest moment, un job, adică care să-mi ofere un venit cât să pot să duc viața pe care o duc. Și atunci le fac în paralel. Am un program la serviciu și după serviciu sau în weekend, în funcție de disponibilitatea pe care o am, chiar mă strădui să servesc pe toți cei care au nevoie de serviciile mele. Sau de cunoștințele mele, de informațiile mele, nu neapărat servicii. Da, da. Legat de cele trei persoane despre care ai amintit, să știți că fiecare dintre ei au propriile canale de YouTube. Îi puteți Da, știu. urmări, apar des la podcasturi. Poate voi avea onoarea să i-am și eu ca invitați pe cei trei crai de la răsărit, să zic așa. Da, da, da. Cei trei crai. Um, Alina, pentru cine nu știe nimic despre numerologie, ce ai putea să le spui concret și la ce i-ar ajuta dacă ar aprofunda un pic zona asta sau ar merge către un numerolog? Păi ca și om, dacă simți chestia asta, că vrei să știi sau să te cunoști mai bine, numerologia, cred că din numerologie, dintr-o analiză de numerologie, poți afla tendințele de personalitate și aici tendințe de personalitate eu asimilez ca și vibrație interioară și
cum te raportezi la ceilalți din societate sau cum te percep pe tine ceilalți sau care e rolul tău în societate. Și aici o iau așa ca și pe vibrație exterioară. Vibrația interioară în numerologie este ziua în care te naști, care își pune o amprentare, o amprentă energetică. Vibrația exterioară este luna în care te naști, care din nou are o amprentă energetică. Și atunci tu poți să-ți dai seama, da, e foarte, foarte complex. Adică Simplu, într-o ședință de numerologie, da, tu efectiv afli cum ești tu ca și suflet, cum ai venit tu ca și suflet, ca și vibrație interioară, cum ești tu când ești tu cu tine sau tu în sinele tău și cum ești perceput sau care e rolul tău în societate ca și vibrație exterioară. Da? Poți să afli punctele tale forte, dar și punctele tale mai puțin forte, adică punctele tale sensibile. Poți să afli modul în care iei decizii sau cum gestionezi schimbarea și aici vorbim despre adaptabilitate. Sunt oameni care sunt rigizi și nu se pot adapta la schimbare sau cum ai putea să te ajuți să te poți adapta la schimbare. Și aici aș face o mică paranteză. În urmă cu câțiva ani buni, știm că mama mea fiind secretară făcea și contabilitate primară. Și pe vremea respectivă, contabilitatea se făcea de mână, făceai facturi cu mâna, știi, chitanțe, nu știu, de cont, whatever. Și a venit momentul, nu știu exact în care an, dar a venit momentul în care asta s-a schimbat. A trebuit să se facă pe calculator, știi? Și acolo știu foarte multe cazuri de oameni care efectiv nu s-au putut adapta. La a trece de la lucra efectiv manual pe factură, pe chitanțe și așa mai departe, la a face într-un program de calculator. Mama mea a fost destul de open mind și a zis ok, nu știu ce înseamnă asta, nu știu cu ce se mănâncă, dar în perspectiva ei a fost ca și supraviețuire. Eu am nevoie de jobul ăsta, eu am nevoie de venitul ăsta, avea 5 copii acasă, înțelegi? Și la o vârstă destul de înaintată, mama mea s-a înscris la liceu și a făcut și cursul ăsta de operator calculator. Așa era pe vremea respectivă. Adică să înveți efectiv calculatorul. Asta este chestia asta de adaptabilitate. Poți să afli relația ta cu familia, relația ta cu banii, relația ta cu cariera și compatibilitățile cu ceilalți. Compatibilitate cu partenerul tău de viață, compatibilitatea cu copiii tăi, compatibilitatea cu partenerii tăi de business, lecțiile de viață pe care le poți afla că ce se întâmplă în anumiți ani. Avem ciclu de 7 ani în numerologie, avem ciclu de 9 ani, avem ciclu de 12 ani. Viața este ciclică sau în spirală, dar întotdeauna la un alt nivel. Este repetitiv, efectiv, dar întotdeauna la un alt nivel. Și de ce? Pentru că ține de fiecare om în parte. Cum mă adaptez? Mă adaptez sau nu? Și dacă o fac, cum o fac? Stagnez sau evoluez? Sau regresez? Adică e foarte, foarte complex. Numerologia e un limbaj simbolic pentru reflexie. Pentru că schimbarea și dorința de a fi cum ești tu sau vine din interior. Niciodată nu vine schimbarea din exterior. Oamenii care așteaptă să vină cineva din exterior să-i ajute sau să facă sau să-i dreagă sau să-i împingă de la spate, simt eu că bat pasul pe loc. Așa-i văd eu. Schimbarea trebuie să pornească din interior. Dacă eu vreau să renunț la fumat, ok, ce acțiuni fac? Am avut o ședință și a venit o tânără domnișoară și a zis, zic, ok, care sunt dorințele tale? Și mi-a zis, păi eu zis ea, nu știu ce mașină. O mașină, un avion din ăsta. Și m-am uitat așa la ea și am zis, ok, dar tu ce faci ca să dobândești această mașină? Și mi-a zis, foarte sec, manifest, nu-i suficient? Și efectiv am râs. Și am zis, nu! Adică, știi, aștept la un să-mi cadă nivel ceva din cer. foarte înalt de conștiință se poate. Da, Dar ok, da. acolo e cu totul altă ligă. Da, adică în opinia mea este așa, universul îți dă, dar nu-ți bagă în straiță, știm vorba asta, da, Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă în straiță. Adică
E chestia de acțiune, măi. Dacă eu îmi doresc un lucru, da? Eu pot să manifest 10 ani de zile, dar dacă nu fac nimic, păi universul îmi dă ceea ce eu îi cer. Eu nu pot să fac un credit, eu nu pot să am 2 joburi, eu nu pot, pe atunci nu o să poți. Înțelegi? Adică fă ceva. E un schimb. Tot în viața asta e un schimb. Un schimb de energie, un schimb de serviciu. Adică eu dacă îți fac ție un serviciu, eu te ajut pe tine cu o chestie, tu trebuie la rândul tău să mă ajuți și pe mine cu o altă chestie, pentru că ăsta e schimbul. Sau Oricum, dacă nu o indiferent în ce faci, domeniu vei vorbim. plăti într-un fel sau Da, altul. exact. Adică universul îmi dă oportunitatea că mi-a scos în cale mașina asta și o văd că e la tombolă în revista nu știu care. Fă ceva. Adică, ok, ce acțiuni faci? Universul vrea să vadă că acționezi, indiferent și dacă ai 10.000 de oportunități, indiferent pe care o alegi. Universul, atunci când tu ai decis, ai ales tu, universul îți va deschide celelalte uși. Și vei ajunge tot acolo, aici făcând o paranteză la vis-a-vis de ce ai spus tu adineauri, cu drumul la Ploiești, da? Deci, destinația este tot aceeași, indiferent pe care drum mergi. Ideea este să alegi, acționează. Asta trebuie să faci. Schimbarea vine din interior, niciodată din exterior. Mai văd oameni care sunt destul de limitați, le spun eu. Din perspectiva mea, nimeni nu-i prost, pentru că nimeni nu se naște prost. Deci niciun om nu s-a născut prost. E chestia de limitare. Și zic că mă rog la Dumnezeu să-mi dea Dumnezeu un loc de muncă. Trimite toate niște CV-uri. Înțelegi? Adică e foarte piece of cake. Du-te și vezi, citește ziarul, Facebook, adică sunt atâtea oportunități, dar nu înțeleg cum nu le vedem, Lasă un știi? mesaj pe LinkedIn în care spui că vrei să te angajezi. E mult mai eficient. Vin ei la tine, nu mai te duci tu către ei. Exact. Scrie ce aptitudini ai, ce știi să faci și cine are nevoie de serviciile tale sau de un om care ești tu, ăla te va contacta. Dar dacă doar aștept, atunci rămâi într-o continuă așteptare. Tot alegerea e și aia, să știi. Și Da, trebuie să o respectăm ca atare. La fel da, cum, dar trebuie să ți-o și asumi. la fel Adică să fii cum responsabil. Ok, rămân în așteptare. Dar aici vin și spun așa. Chiar am o colegă care a lucrat 16 ani într-un singur domeniu, într-o singură companie. 16 ani și ca și ea, sunt foarte mulți. A decis să plece pentru că nu știu ce neînțelegeri au fost acolo și a decis să plece. Și a venit la mine și s-a angajat la mine. Și are o vârstă, adică e undeva la un 40, da? Și am întrebat-o și pe ea și am zis, Ramona, dar cum te-ai decis să schimbi? Și a zis, am un copil de crescut. Eu am nevoie de un loc de muncă. Adică vreau să muncesc. Nu pot să stau acasă și să nu fac nimic. Înțelegi? E chestie de cum te adaptezi și ce vrei, de fapt. Acționezi sau bați pasul pe loc? Putea să stea acasă pentru că soțul ei are un loc de muncă destul de bun și, știi? Adică putea să supraviețuiască din venitul soțului, dar ea a spus nu. Eu îmi câștig bănuții mei, vreau să mă simt utilă, vreau să-mi folosesc abilitățile. Adică, ce fac, mă plafonez? Alina, așa cum ne-a explicat de numerologie, Da. explică-ne, te rog, și de Theta Healing. Ce face, la ce e bun, cum ne ajută, ce înseamnă. Bun, ce este Theta Healing-ul? Bun. Theta Healing-ul este o metodă complementară creată de Viana Stibal, așa, care implică meditația ghidată, lucru cu convingerile, programele și conectarea cu toate creatorul. Cam asta este Theta Healing-ul. Theta Healing-ul l-am studiat de curând, unde am făcut cursul complet și acum sunt ca și denumire terapeut, nu, ba da, terapeut practician Theta Healing. Da, aici lucrăm, în Theta Healing lucrăm cu, medităm. Deci clar medităm, ne conectăm cu toate creatorul și omul își schimbă singur
convingerile și programele limitative, știi? Doar că are nevoie de o ghidare și asta facem noi. Asta suntem noi, terapeuți, practicieni Theta Healing. Îi ghidăm pe oameni pentru că vindecarea vine de la Dumnezeu, de la toate Creator, doar că prin noi, da? Prin fiecare, și Dumnezeu lucrează prin oameni. Dar doar omul, adică știi, persoana care vine la terapie, el se poate vindeca singur. Noi toți ne putem vindeca singur, doar că oamenii încă nu știu cum. Înțelegi? Și atunci are nevoie de serviciile noastre să-i ghidăm. Să-i ghidăm efectiv să se conecteze așa cum consider eu în momentul de față că ne putem conecta foarte simplu și foarte ușor cu divinitatea. Nu neapărat avem nevoie de intermediari. Și odată ce prins gustul, zic eu, așa am pățit și eu, odată ce prind gustul că nu am nevoie de intermediar între mine și Dumnezeu, parcă e mult mai ușor. Pentru că pornesc de la deviza că divinitatea deja oricum știe cine sunt eu, oricum știe ce sunt eu sau cine sunt eu. Și atunci, știi, vorbim ca de la egal la egal. Și aici nu vreau să jignesc pe nimeni. Ce efectiv, în opinia mea, noi suntem co-creatori cu a toate Creatorul. Și oricum așa ne-a creat Creatorul, deci El știe cum suntem noi deja, nu trebuie să-i mai explicăm nimic. Exact. Așa am început să studiez Theta Healing-ul. Am un amic care și el este tarolog, dar a făcut cursul ăsta de Theta Healing și mi-a scris, uite, fac o ședință în Zoom de Theta Healing și cum toată lumea știe că eu sunt însetată de informație și de a dobândi noi cunoștințe, a zis, uite, vrei să participi și tu, să vezi cum ți se pare Theta Healing-ul. Mai auzisem eu de Andreea Filip, până la urmă cu Andreea Filip am studiat și eu, dar zic, băi, hai să văd, chiar sunt foarte curioasă, încercasem hipnoză regresivă, constelații, deci eu le-am testat pe toate, adică în momentul în care eu vorbesc cu omul, vorbesc din propria mea experiență, pentru că am testat toate terapiile care există. Și am participat la ședința asta lui amicul ăsta al meu, de la Timișoara, și mi s-a părut fascinant. Mi s-a părut fascinant până unde m-am dus eu, în subconștient. Și atunci am zis, foai, asta mi se pare exploziv. Știi, în diferite etape ale vieții apare câte ceva, dar din punctul meu de vedere, nimic nu este întâmplător. Ceea ce apare cu un scop. Este o chestiune de alegere dacă fac pasul ăsta sau vreau să învăț chestia asta sau nu vreau. Și eu când le învăț, tot ceea ce învăț, eu învăț în primul rând pentru mine, să mă ajut pe mine, după aia să-mi ajut copiii, apropiații și sunt deschisă și pentru ceilalți. Ideea centrală în Theta Healing este identificarea convingerilor limitative sau a programelor pe care le avem în subconștient și înlocuirea lor cu unele benefice. Și aici pot să-ți dau un exemplu sau câteva exemple. Banii se câștigă greu. Asta este o convingere atât de adânc înrădăcinată în noi, pentru că noi asta am auzit și când eram copii și părinții noștri de la părinții lor, știi? Banii nu sunt pe garduri. Ban la ban trage. Deci majoritatea oamenilor care vin la terapiile de Theta Healing vin așa. Și nu doar, ce am observat și în tarologie. Vin pe carieră bani, de asta sunt ei curioși, și pe dragoste. Deci pe viața romantică, pe viața sentimentală, adică pe emoție. Bogat la bogat trage pe romantism, da? Adică un băiat bogat niciodată nu o să se uite la o fată săracă. Adică astea sunt niște convingeri atât de limitative și atât de adânc înrădăcinate acolo în noi, știi? Cam asta facem noi cu oamenii. Adică înlocuim efectiv, ok, dar ce se poate întâmpla rău dacă se îndrăgostește de tine un băiat bogat? Dar ce se poate întâmpla rău dacă tu poți să câștigi niște bani pasiv? Ok, într-adevăr, trebuie să știi sau să cunoști, să te informezi ce poți să faci în privința asta. Și așa eu am făcut niște investiții.
investiții care într-adevăr sunt pe termen mediu respectiv lung, dar care știu că mi-asigură, știi, îmi asigură un venit pasiv, adică eu nu fac nimic acolo. Am cumpărat niște acțiuni și cam atât, știi? Adică hai să schimbăm un pic, adică suntem în era vărsătorului, În suntem în epoca epoca tehnologiei, vitezei, în în epoca epoca tehnologiei. tehnologiei, exact. Suntem atât de evoluați sau cât de cât suntem evoluați pe partea asta de AI, de inteligență, de tehnologie și noi am rămas oarecum cu mintea tot blocați acolo în trecut. Banii se câștigă greu. Ok, pentru unii. Sau chestia asta, raiul și iadul. Păi, raiul și iadul e aici, în perspectiva mea. Adică ce este bun pentru mine poate să fie rău pentru tine, corect? Corect, total de acord. Atunci, raiul și iadul, de fapt, în perspectiva mea este aici. Pentru mine, viața mea este un rai. Dar pentru acea mamă cu 4 copii care are parte de violență domestică, un soț abuziv și așa mai departe, pentru ea este iadul. Și trăim în aceeași lume. E chestia că eu am făcut anumite alegeri și ea a făcut alte alegeri. Deci Și chestia ea asta cu... e înclinată spre anumite lucruri, tu spre altele. Exact, Și e perfect exact. normal. Da, este perfect normal. De-aia e chestia asta de acceptare. Adică trebuie să învățăm, nu trebuie, ce este necesar să învățăm că noi nu suntem toți la fel. Am fi așa o lume fadă dacă am fi toți la fel. Știi, fără culoare, fără nimic. Faptul, tocmai asta, pe mine asta mă încântă, faptul că suntem atât de diferiți. Dar chestia e că trebuie să și accepti. Știi? Adică eu trebuie să te accept pe tine că, nu că trebuie, ci așa simt eu că e necesar să te accept așa cum ești. Păi dacă eu am un coleg la muncă care are total o altă viziune sau opusă de ceea ce viziunea mea, de exemplu, ce fac? Ne dăm în cap? Nu, eu E îl și accept asta o pe el. alegere. Da, adică eu îl accept pe el așa cum e, știu că omul ăsta atâta poate, eu atâta pot și facem în așa fel încât să putem conlucra împreună în programul ăla de 8 ore. Dar nu vreau să-l schimb. Dar nici eu nu mă schimb după cum vrea el, știi? Atâta putem. Ok, tu îți faci partea ta de job, eu partea mea și merge treaba mai departe și aia e. Bun, ce aș mai putea să spun despre Theta Healing? Măi, are așa, Theta Healing, terapia Theta Healing e oarecum împărțită în 4 etape. Prima este identificarea situației sau problemei și aici intervii cu tot felul de întrebări. Și sunt și câteva teste să vedem în Theta Healing, vreau să văd ce spui tu ca și rațiunea ta, dar te testez să văd și corpul tău ce-mi răspunde, știi? Adică să văd corpul sau subconștientul ce... Și aici sunt câteva tipuri de a testa corpul. Doi, a doua etapă este digging-ul sau săparea mai adâncă, identificarea convingerilor aflate mult de desubt, știi, acolo ascunse și înrădăcinate. A treia etapă este lucru cu convingerile și înlocuirea lor, adică eu nu vreau să te schimb pe tine, eu vreau doar ca tu să vezi dintr-o altă perspectivă. Dacă tu consideri că banii se câștigă greu, ok, cum putem noi să schimbăm această perspectivă, să nu mai vină cu o energie atât de negativă, ci să fie una mai benefică, o energie mai pozitivă? Știi? Hai să lucrăm un pic aici, nu? De ce crezi tu? Sau cum simți tu că banii se câștigă greu? Ce ți-ar place să Aici e o zonă faci? de coaching, din ce văd. Pare Da, o zonă da, de da, coaching. da. Hai să vedem ce abilități ai, ce ți-ar place să faci. Ți-a spus visul meu era să devin învățătoare. Dar m-am adaptat la ce am avut, pentru că nu mi s-a arătat să fiu învățătoare și am înțeles chestia asta. Dar mă adaptez. Ok, ce altceva îmi place să fac? Ce mă văd făcând cu plăcere? Păi, uite, în momentul de față fac cu plăcere zona asta de coletărie, da? Și a patra etapă din terapia de Theta Healing este integrarea.
ce ai observat, știi, în terapie sau după terapie, ce emoții ai avut, ce a apărut nou, ce poți face altfel în viața ta de zi cu zi să schimbi acea convingere. Este la fel de complexă. Oamenii când vin, asta am observat eu și mă repet, nu sunt foarte, foarte profi pentru că nu de mult practic această terapie, dar oamenii când vin zic că nu știu de ce au venit. Majoritatea oamenilor nu știu de ce vin. Știi? Am venit că am auzit că e terapie nouă. Ok, da. Au venit de curioși, Au venit de dar nu curioși. știu La exact fel ce vor este. să afle. Și e Exact. perfect normal. Și e Majoritatea perfect oamenilor oricum nu normal. știu ce vor, Da, este pentru adevărat. că Nici eu n-am știut asta e. foarte multă vreme ce vreau. Și poți să știi astăzi și să nu mai știi mâine. Se întâmplă și fenomenul ăsta Să nu... destul de des. Da, sau poți să știi astăzi că eu vreau să fiu învățătoare astăzi și mâine, dacă aș fi învățătoare, să conștientizez că de fapt nu mi se potrivește. Știi? Sau că nu mai îmi doresc, a fost doar Sau că nu mai îmi un doresc. vis, Exact. l-am Da, bifat, da, merge mai da, departe. da. Știu că eu am pus amprenta asta, de exemplu, pe unul din copiii mei și mulțumesc Universului și sunt veșnic recunoscătoare pentru că am prins-o destul de repede că greșeam. Copilul meu, unul din copii, a terminat liceu pedagogic. Bine, oarecum, într-adevăr, împinsă de la spate de mine, tot așa, nu știa ce să facă și asta mi se pare, nu știu, în clasa 8 să întreb ce vor să fie când o să fie mari. Nu știu, ei trebuie să experimenteze, ei trebuie să exploreze și abia după aia să-și dea seama, nu știu ce vor ei să Unii facă. știu, alții nu știu nici la Da, 30 da, și e da, ok. așa e, așa e, așa e. Și am înscris-o, bineînțeles, la liceu pedagogic. Fii atent, da? În subconștientul meu, ea să facă ceea ce aș fi vrut eu să fac, da? Deci asta era visul meu să devin învățătoare, nu al ei. A terminat liceul pedagogic și urma universitatea, facultatea. Și fiind un elev foarte, foarte bun și sârguincios, toți copiii mei sunt foarte smart, nu că mă laud că să-i mei, dar chiar sunt smart, Să trească. am intrat, mulțumesc, au intrat la 3 facultăți, la toate fără taxă și trebuia să aleagă una, maxim 2, pe una să o plătească și cealaltă era cu bursă pentru că a fost un elev eminent. Și avea de ales între drept, PIP-ul, educația, da, educațional și nu mai știu care, încă una. Și am zis, ok, no, tu alegi ce dorești tu, ce simți, ce... Asta i-am învățat de mici. M-am străduit ca ei să aleagă pentru ei. Adică să nu fiu eu responsabilă de alegerile lor. Și au venit acasă și au zis, am ales dreptul. Deci, măi, Octav, am avut impresia că se prăbușește cerul peste mine. Am fost atât de șocată. Eu eram atât de sigură că copilul meu va fi învățătoare. În momentul ăla am rămas așa blocată când mi-a spus că a ales dreptul. Eram așa năucită, nu știu, câteva secunde, o fracțiune de secundă, habar n-am. Am făcut un pas înapoi și am stop. Asta era dorința mea, nu a ei. Și asta că copilul meu vrea să studieze dreptul. Cine sunt eu, frate, să-i spun că, ba nu, eu vreau să studiez PIP-ul. Și a spus, nu, draga mea, felicitări, bravo ție și astăzi este masterand de la drept, este printre cei mai buni studenți și să vedem ce rezervă viitorul. Acum sunt foarte recunoscătoare că, știi, că eu n-am insistat și că ea a ales să facă ceea ce și-ar fi dorit ea să facă, nu ceea ce mi-aș fi dorit eu să fac. Eu urăm Din mult punctul meu de succes pe vedere, această cale. să fie primit. Alina, o ultimă întrebare și cu asta am terminat. Te-ai descurcat cu Da. brio, poate aveai emoții la Mulțumesc. început, dar acum nu mai simt așa ceva. Nici eu nu mai simt acum. Ce mesaj ai Mulțumesc și eu. cu drag oricând, ce mesaj ai pentru urmăritorii noștri? Uh, ce mesaj am pentru urmăritori? Să nu le fie teamă. Să nu le fie teamă să exploreze și să experimenteze lucruri noi. Să nu fie nerăbdători. Pentru că toate se întâmplă cu un motiv și toate se întâmplă la momentul potrivit.
toate vin atunci când trebuie să vină. Și ca și recomandare, nu neapărat ca și sfat, ca și recomandare, acționați. Dacă simțiți sau dacă oamenii simt că ceva nu este ok cu ei, schimbă. Efectiv schimbă. Începe altceva. Ce aș adăuga la ce ai spus tu ar fi că toate vin la momentul potrivit, dar și toate pleacă la momentul potrivit. Chiar dacă Da? în prima instanță nu pare așa și pare că să pică cerul peste noi, cum se spune, Da. nu e așa. Nu e, pentru că O ușă întotdeauna după închisă, ploaie vie soare. exact. Și întotdeauna dacă se închide o ușă, se deschide o fereastră. Sau două, sau Universul de-aia trei, este sau acolo. cinci. Da, da, da. Universul de-aia este unde este ca să ne ofere nouă suport. Asta le spun eu tuturor oamenilor. Dacă veniți la mine, eu trebuie, nu că trebuie, este necesar să vă ofer suport. La fel cum și Universul ne oferă nouă suport. Și așa cum discutasem mai devreme, în momentul în care eu acționez și aleg un drum, Universul cu siguranță îmi va bătători calea. Pentru că el știe înaintea mea destinația. Și oamenii se tem de schimbare. Eu nu mă uit la televizor. Nu urmăresc știri, nu mă uit efectiv la televizor. Foarte rar dacă mai văd câte un film pe Netflix sau ce știu eu. Dar oamenii care merg acasă, știi? Și toată ziua stau în telecomandă și schimbă posturi și veșnic le, știi, sunt aceleași chestii pe care le urmăresc. Urmăresc Mai nu mai au programe care ghiși ce program. fac. Îi programează. Aha, Asta e. da. Programul îi programează. Și când îi văd cât îți de agitați, vai, dar nu vezi tu criza asta economică? Discutam cu prietenele mele, nici nu mă duc mai departe. Acum o săptămână am fost plecați la o cabană și fetele povesteau acolo, a venit criza economică în 2008, o mai venit o criză economică în 2012 și cum le-a afectat și am stat așa și am zis, aoleu, eu nu știu nicio criză, eu n-am simțit-o. Și așa, păi tu nu ești norocoasă. Păi nu sunt norocoasă, dar depinde cum privești situația sau de ce perspectivă. Eu consider că a fost momentul să fac anumite schimbări la mine și să mă adaptez la noua chestie care a venit. Știi? Acum Și ai avut crizele tale personale. am avut crizele mele personale, e adevărat, dar nu în maniera în care, adică nu m-au afectat în maniera în care se plângeau ele că cât de tare le-a afectat criza, nu știu, din 2008 și din 2012. Asta e așa, e relativă, pentru că diferă foarte mult de la persoană la persoană. Dacă mă Cum o întreb pe ia? mine, criza e cea mai mare oportunitate. Doar atunci cumperi la jumătate de preț o pereche de Adidas poate, sau o casă, Da, sau niște acțiuni da, în da, bursă. Așa da, sau că, terenuri, sau indiferent în ce investești, știi? așa că o criză în anumite situații și pentru anumite persoane este poate momentul în care li se schimbă viața complet, Da, tocmai da, pentru că în da. criză se fac cei mai mulți bani. Culme, Da, și culme. în criză eu consider că într-o criză vedem adevărata noastră putere, indiferent de care vorbim, interioară, Total de acord. intelectuală, emoțională, pentru că atunci, știi, e ca și în momentul ăla, știi, ești amenințat de ceva, ok, ce faci? Te blochezi? Fugi? Sau dai și tu, că, na, știi? Adică ai opțiuni. E chestia, ok, ce fac? Cum acționez? Nu cum reacționez, ci cum acționez eu ca om, cum acționez eu ca persoană. Ce fac eu? Ok, a venit criza. Nu știu, nu mai pot să-mi vând apartamentul că s-o înjumătăți prețul la el. Ok, dar ce pot să fac? Nu mai cumpăr Studenți unul. încă, mai cumpăr unul sau îl dau în chirie, știi ce zic? Adică nu știu, trebuie să existe, adică acolo se pune, știi? În momentul ăla se face click-ul ăla, ok, acum ce fac? Indiferent de ce faci, fă ceva, acționează. Printre investitori circulă o vorbă, cred că am mai spus-o, dacă am spus-o o să o repet, într-o criză sau la finalul lumii, să spunem, când vine apocalipsa, o să existe doar Așa? două tipuri de oameni, aia care plâng și aia care vând șervețele. Tu dă în ce parte vrei să faci parte. Exact. Foarte bun ai spus-o acum, foarte bine ai spus-o. Da,
Ai văzut? Depinde de cum privești lucrurile. Perspectiva e totul. Mulțumesc, Alina, a fost o discuție extraordinară. Sper să mai avem încă un episod. Cu Mulțumesc mare drag, și Octav. comunității lui Amos, mulțumesc și mentorilor tăi, Anatol Basara și Andrei Mirea, îi cunosc și eu și am studiat și eu de la ei. Dragilor, acesta Da. a fost episodul cu numărul 26. V-am pupat, ne vedem pe data viitoare. Toate cele bune!